Salutare tuturor și ne-am regăsit la un episod din Kindergarten 2. Și hai să continuăm cu... Aici avem... Cred că o să ne îmbrăcăm cu, mă rog, capul lui Ozzy și uniforma lui Felix. Și vreau să continuăm cu misiunile. Ce? Așa, bun. Deci am făcut aceste două misiuni în episodul anterior. În episodul acesta cred că o să ne limităm la una, nu știu exact. Dar aș vrea să facem... Cred că o să facem Opposite Attract. Ok? Și pentru asta va trebui să facem rost de ceva... De contrabandă. Și o să iau o brichetă, care Monty o brichetă. Așa, da, e o plăcere să facem afaceri. Și acum o să vorbim cu Penny. Penny este, cum s-ar zice, detectorul de metale al școlii. Ia, dacă ai ceva de contrabandă. Salut, numele meu este... scuză-mă, dar nu știu dacă ai observat, dar ai ceva contrabandă la tine. Mi-e teamă că trebuie să-ți confisc. Ai voie să confiști? Desigur, mama mea este directoarea și vrea să păsteze școala în siguranță. Ok. Scuze, dar va trebui să ai detenție astăzi. Sper că încă mai putem fi prieteni. Da, nu prea cred. Deci ne-a confiscat bricheta. Și acum o să mergem să vorbim cu Bugs. Mi-a luat cuțitul, acea pârâcioasă micuță, și a făcut un inamic instabil, un inamic periculos. Despre cine vorbești? Despre fica stupidă a directoarei. Cumva știa că am un cuțit la mine și acum am detenție. Această școală nouă este stupidă. Poate aș putea ajuta. Ai avut vreodată un obiect periculos la tine pe care nu trebuia să-l ai și ți l-a luat? Da, mi-a luat și mie obiectele. Serios? Deci nu e doar din cauza că sunt gras și urât. A spus asta despre tine? Ei bine, nu, doar asumam. Ok, deci asta crede el despre el. Deci ce facem despre asta? Îmi vreau cuțitul înapoi, va trebui să aflăm unde ne pune obiectele și apoi să le luăm. Cum facem asta? Vom avea nevoie de un om înăuntru. Ești suficient de inteligent să mergi în clasa celor inteligenți? Sunt sigur că acolo se duce ea după asta. Și de asta am luat eu plusul ca să-i demonstrez că da, sunt destul de inteligent, ok, bun. Du-te și fă-te, mă rog, devin o prieten cu ea, fă-i o favoare sau ceva și vezi dacă afli unde a pus obiectele pe care le-a confiscat. Ok, o să vorbim cu Penny. Chiar sper că încă mai putem fi prieteni. Bănuiesc că putem, chiar dacă mi-ai confiscat obiectul. Serios? Wow, asta ar fi grozav. I don't want to get... Nu vreau ca oamenii să intre în pericol, dar uneori se întâmplă. E ok, mulțumesc, poți să ai această brățară a prietenii, iată o brățară. Va fi drăguț să am niște companie în clasa celor inteligenți. De obicei stau singură. O să te văd acolo. Bun, a plecat Monty. Deci, ai devenit cel mai bun prieten? Mi-a dat această brățară. O să iau asta ca un da atunci. Bună treabă. Just get her to open up to you. Deci doar fă-o să se deschidă. Adică să-mi zică, să vorbească cu mine în timpul dimineții. Ca să ne zică unde a pus obiectele. Și altceva? Acum că stau să mă gândesc, și e fica directoarei, ar trebui să căutăm prin biroul directorului. Cum ajungem acolo? Ok. Directoarea nu are treabă cu disciplina aici. Doar dă detenție. I say talk to her, see if she'll let you. Să vezi dacă mă lasă gen pe mine să mă duc la ea. Ok, și acum o să vorbim cu directoarea. Salut, eu sunt directoarea în această școală grozavă. Sunt așa fericită să am atât de mulți studenți noi. Sigur că ești. Oh, știu ce crezi, dar îți promit că această școală este mult mai sigură decât ultima. Se referă la școala din Kindergarten 1. Nu te cred. Știi ce? De ce nu luăm prânzul împreună? În felul acesta poți să-mi adresezi întrebări. Ce întrebări, ce nelămuriri ai despre această nouă școală? O să-ți dau o șansă să-mi dovedești că școala ta e foarte bună. O, super, aici este un permis care te va lăsa să ieși de la masă și să te întâlnești cu mine în birou. O să vorbim despre asta. O să te văd atunci. Bun, ăsta e clopoțelul, toată lumea înăuntru. Și eu vreau să mă duc la clasa celor inteligenți, că sunt mai șmăcher. Ai venit să stai cu mine, asta e grozav. Chiar vrei să fim prieteni după ce ți-am confiscat obiectele? Și acum o să întreb unde sunt obiectele pe care le iei de la copii. Oh, nu prea știu. What? Cum adică? Le iau și pur și simplu ele dispar. Cum poți să nu știi? Adică cum poate să le ia și să nu știe unde le-a pus? E foarte ciudat. Uneori eu uit chestii. Uneori am, nu știu ce înseamnă, blackout. Am impresia că are, cum s-ar zice... Blackout, adică ca și cum ar avea un fel de amnezie ceva.
dar mi-amintesc ceva despre păpușa mea, păpușa ta. Da, mami a spus că nu mai am voie să mă joc cu ea, ea este în cutia de jucării din cealaltă clasă. Ce e așa special despre păpușa asta? Nu mi-aduc aminte, dar știu că e importantă. Ai putea să mi-o aduci, poate după îmi voi aminti unde ți-am pus lucrurile. O să încerc. Da. Yay! Nu pot să aștept să o văd din nou. Sunt nerăbdătoare, gen. Și șut, ar trebui să fie în cutia de jucării. Mulțumesc foarte mult, o să mă întorc cu ea. Ok, deci Penny își dorește păpușica. Hei, ce ne da? Ok, astea le-am mai citit în episodul anterior, deci nu ne interesează. O să facem assessment-ul. Pac, take the assessment. Acum o să vreau să iau toilet paper. Așa, în episodul anterior am impresia că am luat spray-ul, acum o să luăm toilet paper și pentru că ne-am făcut assessment-ul, doctorul Denner o să ne lase să plecăm și putem să coborăm jos fără nicio problemă, fiindcă teoretic noi putem să mergem doar la baie, dar baia băieților este jos și ca atare putem să venim aici fără probleme. Bun, hârtia igienică am luat-o. Oh, kid, what are you doing? What? Așa. Am nevoie de păpușa lui Cindy. Așa, el îmi zicea ce caut aici, că ar trebui să mă fac să mă împrietenesc cu ea. O grozav, the girl doesn't give up her toys easy. Acea fată nu-și lasă jucăriile ușor, probabil că va trebui să rioși casa cu ea. Ce putem să facem? The way I see it, you have to play along, we don't have time to sit and get her trouble. O să fac tot ce pot. What do you have? Ce ai? Am niște hârtie de toaletă. Știi ce? I saw her toy. Am văzut că vorbea cu îngrijitorul mai devreme, nu m-aș surprinde dacă... nu știu ce zic, tot zic, folosește acea toaletă, acea hârtie de toaletă ca să-i distragi atenția, se referă la îngrijitor. Odată ce ai păpușa, întoarce-te la pârâcioasă, să vezi ce informații îți dă. It should be after that, dar după asta ar trebui să fie totul bine, o să ne vedem la prânz, ok. Deci zice să-i distrag atenția îngrijitorului folosindu-mă de hârtia igienică ca să înfund toaleta. Boom! Și am înfundat toaleta și acum... O să mergem noi frumos aici și o să vorbim cu Cindy. Iubesc păpușa aceasta, este foarte drăguță, ca mine. Poți să o am eu? Presupun că ai putea dacă vei câștiga custodia. La ce te referi? O să ne jucăm de acasă, o să fie distractiv. Bănuiesc că putem. Perfect, o să ne vedem la casa de păpuși. Fost soț, că ea era iubita noastră în Kindergarten 1 și în Kindergarten 1 ne-am jucat de-a soțul și soția cu ea. Hei, ce faci aici? Nu este weekendul sau ziua recunoștinței, Thanksgiving, este o sărbătoare, la noi în România nu există, dar există în alte țări. Sunt aici pentru fica mea. Știu că ești, mai Daisy să zic, ok, hai, o să curăț acum. 30, what? Să-ți vedem pinul de 30 de zile, nu am așa ceva, ce Dumnezeu? What? What are you doing? Ce faci? Alo, 911? L-a sunat pe îngrijitor, ăsta e îngrijitorul. Știu asta, tu mi-ai dat numărul ăsta. Ok. O zărim peste asta că vorbesc ăștia aici. No, bye, mi-a dat păpușa. Hei, ce faci? N-ar trebui să fii aici și nu vreau mai mulți copii decât trebuie să am astăzi. Ieși afară. Am înțeles? Hai să trecem pe la îngrijitor. Am luat păpușa oricum. Dar cred că îngrijitorul acesta are un Monster Mon card. Oh, da, mi-amintește de fiul meu pierdut de mult. Cum? E murdară și urâtă. And I'm giving it away to a random person. Și o dau unei persoane. Ok, deci știi că îi amintește de fiul lui, fiindcă acel Monster Mon card e urât, e murdar și îl dă unei persoane random. Ok, am înțeles. Deci asta are e părerea lui despre fiul. So, și acum ne ducem sus. Avem păpușica lui Penny și o să-i o dăm, că de ce nu? Pam, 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 Penny, am păpușica. Uite aici. Ai luat păpușa, mi-a fost atât de dor de ea, mulțumesc, asta înseamnă atât de mult pentru mine. Mă bucur că te-am ajutat. Știi ce? Nu am spus nimănui că ai avut contrabandă la tine, nu trebuie să o fac. Deci nu o să am detenție? Cred că este corect, m-ai făcut chiar foarte fericit azi. Hei, știi ce? Ce? E ceva, o chestie care este din spatele păpușii. O dischetă veche de computer. Asta este, nu știu câți dintre voi știți, este o dischetă foarte veche, care acum nu se mai folosește. E o dischetă care are un spațiu de stocare foarte, foarte mic, gen poți să stochezi doar fișiere foarte mici pe ea. În ziua de azi nu mai e utilă la nimic. Ei bine, nu am nevoie de ea, poți să o ai dacă vrei. Mulțumesc foarte mult pentru că ai fost prietenul meu astăzi.
O să o ascund sub această masă, trebuie să ținem minte asta că e cu galben. Cu galben sunt chestiile mai importante. Mama mea nu ar vrea să vadă că mă joc cu ea. Ok, atunci. Ok, deși a ascuns păpușa. Sper că toți ați învățat ceva astăzi. Vă rog, duceți-vă la prânz. Ok. Și la prânz este Bugs. Ei bine, ai aflat unde ne-a pus lucrurile. Mi-a dat această dischetă. Interesant. Va trebui să vedem ce este pe ea. Avem nevoie de acces la un computer și este probabil unul în biroul directoarei. Cum ajungem acolo? Ai vorbit cu directoarea la început, cum ți-am zis? Da. O să cauzez un incident aici care necesită atenția directoarei și când ea va pleca din birou, tu o să poți să-i accesezi computerul. Un plan bun. Încă un lucru, după asta vezi să deblochezi ușa din spate. S-ar putea să avem nevoie, bă, dar ăsta, cum să zic, prezice, anticipează lucrurile. Căci că o să avem nevoie să deschidem ușa din spate. No get going, acum du-te în biroul directorului, avem treabă de făcut. Ok, am plecat. Vreau să o văd pe directoare. Sora mea își dorește să te vadă, un simplu copil. Niciodată nu vrea să-și ia prânzul cu sora ei dragă, dar bănuiesc că nu este problema ta. Nu este, pa. Oh, te rog, vino. Sunt foarte fericită că ai venit. Mereu mă bucur să mă văd cu studenții noi. Oh my god, ce s-a întâmplat? Sora, te rog, vino repede, copiii au nebunit. Despre ce vorbești, Margaret? Ce s-a întâmplat? Și de ce ai condimente în cap? Este cel mai mare coșmar al oricărei bucătărese. Este o bătaie cu mâncare! Oh, nu! Scuzele mele, dar trebuie să rezolvăm asta mai târziu. Te rog să nu faci nimic cât sunt plecată, asta va dura doar un minut. Take your time, ok, evident că o să fac ceva cât ești plecată, o să mă duc la calculatorul tău și o să insertez discul. Așa, o să luăm hârtiuța. This document prints this computer, wonder what to say. Ok, vreau să ne uităm un pic pe aici, avem o plantă, e o plantă roz, I get the feeling that the science teacher had something to do with its creation. Science, deci profesorul de știință, are ceva de făcut cu creativitatea lui ea. Sunt niște haine a directoarei. Am luat un outfit și mi se pare că mai era aici ceva. Ia, ce outfit drăguț. Ce drăguț. Ok, altceva, ia. Stai că sunt, deci aici sunt cărți, iar aici și că pot să împing niște cărți. Și am găsit un pasaj secret cu un Monster Mon card. Ok, și aici va trebui să deschidem ușa de afară. Unlock the door. Doamne, ce nebunie! Acești copii noi mă fac să-mi fie dor de aceia care... Oh, am și uitat că ești aici, greșeala mea. Despre cine vorbeai? Nimic, nu te îngrijora. Bănuie, o să încerc să nu. Bun, din păcate timpul nostru s-a scurs, vom vorbi, dacă nu, mâine. Bănuiesc că da. Te rog, întoarce-te la prânz și încearcă să nu alunieci pe nimic. Ok, mamă, mare bătaie cu mâncare. Mamă, uite-te la Jerome, are un ochi închis de atâta mâncare pe el. Ok, interesant. Ce-a făcut ăsta? Fratele lui e murdar, el e curat. Păi și Monty e curat. Interesting. Ok, asta e interesant. Bine, hai să vedem ce zice Bugs. Te rog, zim că ai găsit ceva. Am reușit. Oh, da. Ei bine, Monty, o afacere e o afacere. Te-am protejat din a nu te murdări când a început mâncarea să zboare. Acum tu... Da, Bugs, o să-ți citesc documentul ăla stupid, dar pare foarte mare. O să l-am pregătit la Reese's când începe pauza. Pauza? Dar am detenție. Vreau să știu ce scrie acum. Haide, Bugs, știi că nu funcționează așa. Uite, prietenul tău micuț de aici o să îți transmită informațiile. Ok, ia acest walkie-talkie, vreau să știu totul. Am un presentiment că o să găsim adevărul. A sunat clopoțelul afară din bucătăria mea. Ok. Așa, și acum Monty ar trebui să fi descifrat deja. Aici ești, am terminat de citit documentul. E ceva foarte ciudat. Ce spune? Ei bine, Penny e un android, ceva de genul. What? Penny e un android? Cum adică? What? Da, e o totală nebunie. Tehnologia este uimitoare. Cum s-a întâmplat asta? Se pare că a fost atacată de un urs sau ceva de genul. O chestie foarte brutală și s-au înlocuit o grămadă din organe cu bucăți de robot.
Cine o controlează? Se pare că sunt trei telecomenzi care au full acces. Ele merg la, la profesori și la directoare. Sunt chestii listeners, adică niște chestii care ascultă, ca niște microfoane, peste tot prin școală, care răspund unei comenzi vocale. Care e aceasta? Te trimit în biroul directorului. Deci de asta, în momentul în care, dacă vreună, dacă profesoara zicea I'm sending you to the principal office, Penny te omora. Ok, unde sunt lucrurile care le confiscă? Schematica indică că ar fi un compartiment de stocare undeva în, în stomac, le înghite, ești nebun. Orice idee, e bine, dacă aș avea de-a face cu un robot, probabil că aș încerca să o magnetizez. E un magnet gigantic în clasa de științe, dar nu-l poți folosi. De ce nu? Pentru că lecția, pentru că învățăm despre plante în clasa de științe astăzi, decât dacă ai reușit cumva să schimbi lecția, o să văd eu cum fac. Hei copile, am auzit tot, trebuie să intri prin biloul directorului. We're going to boost this girl's head wide open. Ok? Deci trebuie să mă duc să schimb lesson plan-ul la, la magneți. Și pentru asta o să mă duc pe aici. Ok? E totul deschis. Pe aici am luat ce era de luat. Deci... That they do, ok? Ia! Yeah. Nu, dragă, asta nu este camera de detenție. Oh, greșeala mea. Could you show, mi-ai putea arăta camera, te rog? Desigur, pe aici. Ok. Ia. Yeah. Well, that didn't go... Nu a mers foarte bine. Păzește camera de detenție. Deci nu veni aici jos. Ce ar trebui să fac? Planul s-a schimbat, sunt sigur că există o altă metodă de a intra acolo. Get back out. După ce faci asta, ieși afară și așteaptă până se sună. Ok, o să rezolvăm tot. Dar mai întâi, o să merg pe aici, ca băieți șmecheri, și o să trebuiască să schimb la magneți. Magneți. Așa, și acum trebuie să mă duc afară. Nu știu exact dacă dau acest măr, ce se va întâmpla, că nu mi-arată că ar veni... directoarea sau profesorul de științe, dar pur și simplu o să mă duc afară și nimic mai mult. Ca tare, odată ce mă duc afară, o să-mi dau mărul, că el îmi zice să aștept până când se sună și practic să aștept înseamnă să-mi consum mărul, fiindcă merele înseamnă practic timpul, da? Deci când se duce un măr, se duce și niște timp. Ca tare, avem $3 ca să plătim taxa. În sfârșit, încă o clasă și merg acasă. Oricine vrea să plătească taxa de laborator, eu vreau. Perfect. Bun venit în clasa de știință. Lecția de azi va fi despre magneți. Oricum, magneții sunt niște lucruri foarte folosite în știință. Așa, acum observați puterea magneților. Asta e ciudat. Magnetul nu pare să funcționeze. Se pare că cineva mi-a sabotat magnetul. O piuliță lipsește. Nu avem timp de prosteală, copii, să căutăm... gearul respectiv. Ok. Stai că vorbește Penny. Hei, pot să vorbesc o secundă cu tine? Ce este? Cred că eu sunt cea care a luat gearul. Cum adică crezi? E foarte ciudat. Iarăși am avut ceva amnezie sau ceva. Cred că l-am pus în locker-ul albastru, dar nu mi-aduc aminte combinația. O să-l iau eu înapoi. Ceva e diferit de când te-am întâlnit pe tine. Sper să-l găsești. Ok, o să mă duc să-l găsesc. Ia că vorbește Bugs. Se pare că trebuie să ajungem în acel locker, o să vorbesc cu fata asta, Carla, se pare că se pricepe la desfăcut dulapuri, ok, întâlnește-te cu mine sus. Ok, ce faci? Mă uit după gear. Perfect, mi-a dat un permis, așa, vin băieții, în ăsta albastru, stați așa, arătați-mi permisele, am un job de făcut, ea are un permis pentru baie, el are un permis de hol, adică eu, și eu am o brichetă pentru tine, suntem ok? O, da, presupun. Nu-ți face griji, doar deschide acest dulap. Nici o șansă, dacă vrei să fac asta, vreau și eu ceva. Ce vrei? Este un modul special de laser pe care îl folosește ca să prăjească copiii. Îl vreau. Ai înțeles? Ok, ok, doar deschide acel dulap. Ușor de spus pentru tine. Du-te înapoi în clasă și asigură-te că nu se va întâmpla nimic. Ok. O să o țin eu ocupată, dar nu chiar acum. Vreau pur și simplu să dau skip. Ceva s-a întâmplat, cineva vrea să intre în locul meu. Căutăm ghirul, mai ții minte ce? Nu pot să intri în dulapul meu, trebuie să mă protejez, adică să-mi protejez lucrurile. Te rog, nu. Dă-te din calea mea. Oh my god. Asta cred că a durut. Ok. De ce am făcut eu asta? Poate vă întrebați, aoleu, săracii. Mi-am pierdut doi prieteni, dar... am primit niște outfituri.
pot să le iau outfiturile, ok. Și acum va trebui să resetez ziua ca să fac și misiunea. Cum o țin ocupată? Avea o păpușă care o ținea calmă. Vezi dacă poate te ajută. Ok, știu eu unde e păpușa. E bine că în jocul acesta nu trebuie să resetez toată ziua. Adică pur și simplu m-am dus la restart și science și am resetat doar ora de știință, ceea ce face lucrurile mult mai simple. Știu eu unde e păpușa, este ascunsă aici. Take the doll și acum ea o să vină și o să se întâmple la fel, o să-mi zică că cineva vrea să intre în locărul ei. Nu poți să intri, trebuie să mă protejez. Ei bine, nu trebuie, pentru că poți să-ți dau păpușa să te joci. Păpușa mea? Da, păpușa mea. Când lucrurile erau mai bune, când timpurile erau mai simple, da, o să mă joc cu păpușa mea. Bună idee. Așa și acum ar trebui ca... ei să fi deschis locărul. Garrett, ia aici, ia de aici ghirul stupid, grăsane. Ai noroc că ești o fată, altfel te-aș fi împins pe scări pentru un comentariu ca ăsta. Doar amintește-ți de înțelegerea noastră, adu-mi acel modul de laser, o să-l iau de la tine mâine după școală. Da, da, ok. Aici este piulița, copile. Get back in there, let's free. Ok, du-te înăuntru și fă-ți treaba. Bun, o să mergem să vorbim cu domn profesor și să-i spunem, bănesc că nu pot să mă duc direct la magnet. Da, trebuie să vorbesc mai întâi cu domn profesor. Nu vorbi cu mine decât dacă ai găsit piulița. Păi am găsit-o. Da? Asta-i vești splendide. Ok, copii, înconjurați-vă și vedeți puterea magneților. Dr. Danner, eu... I don't feel so good, pentru cei care au văzut Infinity War. I don't feel so good. Nu mă simt prea bine. Wow, mamă! Oh, nu! Am primit și un outfit. I s-a rupt capul. Oh, nu! Sunt așa concediat. Crezi? Geniule! Taci din gură o zi, nimeni nu te place. What? Ce, mă? Ei bine, copii, se pare că aici se sfârșește jobul meu. Stați la școală, nu vă drogați decât dacă vi le dau eu. Goodbye. Ok, și-a pus directorul jetpack-ul și... La revedere. A băgat Rocketman ca pe GTA San Andreas. Wow, asta a funcționat mult mai violent decât m-aș fi așteptat. Da. Am luat lucrurile, hai să plecăm de aici. Sunt chiar în spatele tău. Super, deci am terminat misiunea Opposite Attract. Atracția opuselor, ceva de genul. Nu știu ce legătură are asta exact cu misiunea. Dar mă rog, certe că nu pot să cred că am făcut asta. We took out, am scăpat de un android și mi-am luat cuțitul înapoi. A fost o zi bună. Bănuiesc. Aici e chestia aia de laser pe care o vroia Carla. I let you give, o să te las pe tine să-i o dai mâine, mă cam sperii. Ok, atunci, și ca să sărbătorim această terminare a robotului, uite aici un Monster Mon card, ok, cu un ucigaș. Ne vedem mâine, papa. Yay! Mamă, câte outfituri. Hehe, mă, deci aici avem un outfit de Moș Crăciun. Avem un outfit de Moș Crăciun. Ia. Ce drăguț e, ia. Apply? Aha, ce drăguț e. Nu știu sigur dacă aș vrea să îmi pun eventual o altă uniformă. Aș avea și asta lui Bugs. Așa, unei fetițe eventual. Cred că, ia, cum aș arăta cu astea? Ce drăguț arăt. He-he. Super. Cred că o să ne îmbrăcăm așa. Avem acum și modulul de laser. O să mai avem nevoie de la Mission Map de If You Can Dodge a Nugget, fiindcă toate misiunile de jos... au nevoie de aceasta, unde vom primi un obiect, dar asta o să o facem în următorul episod. Sper că v-a plăcut acest episod. Dacă v-a plăcut și mai aveți episoade în continuare de Kindergarten, apăsați și voi butonul de like și ne vedem la viitoare. Pa, pa!